Aici. Șezi. Șezi. Gata. Șezi. Bravo. Bravo. Șezi. Toni, șezi. Toni, șezi. Bravo. Bravo, Toni. Toni, șezi. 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 Bravo. Bravo, Toni. Toni, hai aici. Toni, hai aici. Latră. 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 Bravo. Bravo. Aici. Toni. Aici. Gata. Cu minte. Șezi. Șezi. Bravo. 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 Toni. Toni. Sus. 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 Bravo. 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 Toni. Hai. Prinde. Prinde. Hai. Toni. Prinde. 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 Prinde, mă. Prinde. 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 Prinde, Toni. Prinde. Prinde. Hai. Psst. Prinde. Prinde. Prinde, mă. Prinde. Prinde.